Domnule și domnilor, bună seara și bine v-am regăsit aici la TVR Cluj. Despre politică și politici discutăm astăzi în cadrul emisiunii noastre. Începem cu politica, și anume cea europeană și internațională, pentru că evoluțiile acestor zile sunt, doamnelor și domnilor, de o relevanță aparte. Sunt mișcări de mare anvergură la nivel internațional. Lumea se reașează ca urmare a conflictelor armate din Israel. Bilanțul acestor zile este absolut inimaginabil pentru că, dincolo de politică, tragedia ia proporții de ordinul sutelor și miilor. Potrivit Associated Press, până la momentul realizării acestei emisiuni, războiul din Orientul Mijlociu numără 5.700 de morți și aproape 16.000 de răniți în fâșia Gaza, 1.400 de morți și aproape 5.000 de răniți de partea israeliană. Acestora li se adaugă peste 200 de israelieni și cetățeni străini luați ostatici de gruparea Hamas. În tot acest context, liderul Statelor Unite, președintele Joe Biden, și o serie de lideri politici europeni, printre care cancelarul german Olaf Scholz, șefa guvernului de la Roma, Giorgia Meloni, dar și premierul României Marcel Ciolacu, au fost în Israel pentru a-și manifesta solidaritatea cu Tel Avivul. Cum traducem toate aceste gesturi politice și care este imaginea de ansamblu? Sunt temele pe care le discutăm în prima parte a emisiunii noastre cu Mihai Alexandrescu, lector universitar doctor la Facultatea de Istorie și Filozofie a Universității Babeș-Bolyai din Cluj. Mihai, te salut, bine ai revenit la TVR Cluj. Mulțumesc pentru invitație. În partea a doua a emisiunii, doamnelor și domnilor, discutăm despre evoluția politicilor publice din țara noastră în ultimii ani. Ni se vor alătura doi experți care urmăresc modul în care politicile publice sunt scrise și apoi implementate în România. Până atunci însă revenim la scena politică internațională, Mihai. Suntem, iată, în contextul unui nou război, mai mult sau mai puțin în proximitatea geografică a României, dar cu certitudine în proximitatea politică a României. Și aici există multe înțelesuri. Aș vrea să începem discuția noastră prin a face apel la analiza ta. Cum vezi tu această desfășurare de forțe, iată, și pe teritoriu efectiv, dar și desfășurare de forțe la nivel politic în contextul războiului dintre Hamas și Israel? Avem, din punctul meu de vedere, ar trebui să vedem două planuri. Pe de o parte, conflictul efectiv ce se desfășoară pe teritoriul dintre fâșia Gaza și Israel, unde acolo avem de-a face cu o mișcare teroristă care a realizat acel atac din 7 octombrie împotriva unor civili israelieni, ceea ce este destul de neobișnuit în tot acest tip de conflict ce durează de câteva decenii între cele două entități. Este o chestiune pe care Israelul încearcă să o abordeze într-o formă, să-i spunem mai degrabă, credibilă. Nu știu dacă este și eficientă. De cealaltă parte, ar trebui să vedem acțiunea și reacția comunității internaționale. Și aici o putem analiza prin prisma unei permanente balanțe de putere, de reechilibrare a sistemului internațional, despre care am mai discutat în alte ocazii, când vorbeam despre conflictul din Ucraina sau discutăm despre tensiunile din ce în ce mai crescânde din Marea Chinei de Sud, unde și Taiwanul pare să fie un nou focar, dacă nu discutăm și în al patrulea, care ar putea să fie Balcanii de Vest. Deci avem de-a face cu o reașezare a sistemului în permanență, nu știm exact care va fi direcția spre care se va ajunge, încă se măsoară puterile între mari actori din sistem, iar acest conflict din Orientul Mijlociu, practic, este o oportunitate pentru unii sau, a spune mai degrabă, o șansă pe care alții o folosesc pentru a-și reexprima anumite pretenții în sistem sau în regiune. Dar dacă ne referim strict la modul în care a început acest conflict, mă refer la ceea ce s-a întâmplat în octombrie, e absolut firesc, cred că, Hamas să se fie așteptat la o reacție din partea Israelului. Nu cred că cineva și-ar fi putut imagina
că Tel Avivul ar fi stat cu mâinile în sân după ce au avut loc aceste atacuri asupra Israelului, atacuri teroriste. Da. Înseamnă că probabil Hamas avea deja un plan, cel puțin pe termen scurt, poate chiar mediu, nu știm dacă nu pe termen lung. Adică e firesc să se fie așteptat la o reacție din partea Tel Avivului. Așa este. Aici discutăm de încă o chestiune. Discutăm în sensul comentariilor, analizelor din presa internațională și din diverse alte institute de analiză de politică externă. Cine susține, de fapt, această mișcare pe care o parte a comunității internaționale, mare parte, o definește ca fiind grupare teroristă? Cine beneficiază din urma acestui atac? Enorm. În ce îi privește pe membrii Hamas, aceștia cu siguranță se așteptau la reacții. Adică, totuși, văd o mișcare față de atacurile sinucigașe cu care le obișnuiau din anii 90 încoace. Este o acțiune, de data aceasta, foarte calculată, pare să fie foarte calculată, astfel încât a surprins, pare să nepregătite, serviciile de securitate, de informații ale Israelului. Așa ni se livrează această narațiune astăzi. Noi credem această narațiune astăzi. În viitor, probabil vor apărea și alte informații. Dar enorm. Ce spui, Mihai, este că Hamas n-a acționat doar de capul său. Eu n-aș crede că a acționat de capul său. Adică este o mișcare puternică. El este în interiorul autorității palestiniene, acelui spațiu controlat de autoritatea palestiniană, este o forță cumva contrară intereselor oficiale ale autorităților palestiniene. Cumva a reluat de la începutul anilor 2000, a preluat puterea în acea zonă, a pus și Gaza și chiar și în Cisjordania, împotriva Fatah, a vechii mișcări revoluționare de eliberare a Palestinei. Cumva și în interiorul propriilor lor comunități se află în conflict cu autoritatea politică, cea recunoscută la nivel internațional de la Yasser Arafat încoace. Dar dacă mergem pe analiză, s-ar părea că Iranul, sau, mă rog, conducerea Iranului, simpatizează astfel de mișcări, nu și-a asumat susținerea publică. Dar toate analizele arată că pare să fie principalul beneficiar al acestei acțiuni. În contextul în care, de o vreme încoace, se încerca, prin medierea Statelor Unite, de la Trump încoace, cu acele acorduri Abraham, prin care se încerca o repacificare, o reașezare a relațiilor, o normalizare a relațiilor într-o formă pașnică între Israel și celelalte state. Arabia Saudită începea să își construiască un tip de abordare mai pașnică cu Israelul. Reușeau, prin relații bilaterale, Israelul să își dezvolte astfel de abordări și cu celelalte state. Iranul rămânea cumva în construcția aceasta nouă a păcii în Orientul Mijlociu, izolat. Or, nu putem afirma că este creierul acestei acțiuni, dar beneficiar sigur este pe termen lung. Am văzut așadar o anumită reacție din partea Iranului, formal sau mai puțin formal, oficial sau mai puțin. Există aceste așteptări din partea Iranului, există și posibilitatea ca Iranul să nu se implice în această poveste. Nici nu mai are nevoie să se implice direct. Dar sunt scenarii acestea. Aș vrea să te întreb, în schimb, Mihai, despre reacția Uniunii Europene și, dacă nu discutăm strict despre Uniunea Europeană ca entitate pe scena internațională, să ne referim la reacțiile diferitelor state de la nivel european. Am văzut, așa cum menționam adineauri, faptul că mai mulți lideri europeni, printre care și premierul României, au făcut o vizită la Benjamin Netanyahu, premierul Israelului, în semn de sprijin pentru Israel în acest conflict. Da. Cum trebuie să citim aceste reacții ale liderilor europeni? Aș lua și Uniunea Europeană ca entitate, pentru că n-aș vrea să o ocolim. De ce? Din perspectiva leadership-ului.
noi știm prin tratat, prin tratatul de constituire a acestei organizații, Uniunea Europeană, cei care fac politică externă în numele Uniunii Europene sunt înaltul reprezentant și înaltul reprezentant pentru politică externă și președintele Consiliului European, nu președinta Comisiei Europene, care a avut o primă reacție, cumva surprinzându-i pe ceilalți doi actori care se ocupă, de fapt, de politică externă. Nu este o mișcare foarte, să zicem, inspirată. Sigur, personal, pot să înțeleg personajul Ursula von der Leyen, care se pregătește pentru un an destul de dificil pentru ea. E și electorală la mijloc. Exact. Ea dorește cumva un nou mandat de președinte al Comisiei. Dar primul lucru pe care noi îi învățăm pe studenți este principiul echilibrului instituțional în Uniunea Europeană. Nici o instituție nu preia atribuțiile altei instituții. Ori, sigur, ea merge pe un model pe care l-a lăsat Jean-Claude Juncker, care intra în toate instituțiile. Ori ea nu are prezent, forța, da. Nu are prestigiu, nu are experiența necesară și nici capacitatea de a negocia în așa fel încât să-și permită această, hai să spunem, aroganță, ca să nu spun doar inițiativă. Dar în orice caz, imaginea n-a fost una de bun augur pentru Uniunea Europeană pe plan internațional din punctul meu de vedere. În ce privește ceilalți actori, e evident că există o reținere. Nu pot să condamn autoritatea palestiniană, nu pot să condamn palestinienii, pot să condamn o grupare teroristă din interior. Acum, sigur, în forma actuală, în dinamica actuală, pe teren e greu să dai seama care e civil și care e terorist. Asta este o problemă grea de securitate, mai ales pentru cei care lucrează în domeniul acesta. Ori, ca lider din partea oricărei țări, sigur, mergi la Tel Aviv, oferi încrederea, susținerea pentru premierul Netanyahu, care a intrat oricum destul de vulnerabil în mandatul actual, dar nu uităm niciodată și de cealaltă parte, civilii, indiferent că sunt israelieni sau palestinieni, pentru că, din perspectiva dreptului internațional, trebuie să acorzi ajutor umanitar. E adevărat, acel ajutor umanitar deschide porți pentru mișcări teroriste, pentru infiltrare de agenți de acest tip. Dar nu poți să omori toată populația ca să fii sigur că ai omorât teroriștii. Aici este o nuanță pe care, din perspectiva reacției mânioase pe legea talionului a Israelului, poți să înțelegi. Din perspectiva comunității internaționale, lucrurile un pic trebuie să fie mult mai tranșante. Iar liderii europeni au problema manifestațiilor masive din capitalele lor, din partea susținătorilor palestinienilor, că nu sunt doar palestinieni cei care manifestă. Și atunci ei trebuie să se raporteze la o chestiune internă, de ordine, securitate internă, dar și la o chestiune drept internațional. Și sigur, aici ne referim la implicații politice, pentru că urmează alegeri. Urmează un an electoral și național, dar și european, în foarte multe state. Dar dincolo de asta, foarte multă lume argumentează o oarecare reținere a liderilor politici europeni și având în vedere acest pericol care a reapărut, care a revenit la suprafață, al terorismului în Europa. Asistăm, Mihai, la o revenire, la o recrudescență a terorismului în Europa? Acum, sunt câteva mișcări la Bruxelles, la Berlin, în Franța. E o ocazie excelentă pentru vechile structuri să activeze acum, pentru că într-o situație de criză, e foarte ușor pentru ei să manifeste o formă de a înspăimânta și mai mult populația. Au mobilul excelent al crimei. Absolut, absolut. Reacția președintelui francez a spus că va avea grijă ca toată acea listă cu S, cu suspects, să fie expulzată din Franța. Câți? 1000? 2000? Sute? Cum îi selectez? Sigur, aceeași reacție mânioasă pe fond emoțional, cum a avut-o și premierul Netanyahu. Da, există potențialul terorist, dar
mai degrabă e unul care a ieșit dintr-o stare latentă, supravegheat cumva de aceste servicii secrete care urmăresc acțiunile și rețelele care se formează și care există. Nu înseamnă că dacă s-au oprit atacurile, au dispărut teroriștii. Există o poveste întreagă în tipul acesta de relație între stat și aceste... O existență latentă, probabil. Existență latentă, o regrupare, o reînvățare a unor metode, o adaptare. În fine, cum spuneai, a fost ocazia perfectă pentru acestea să se manifeste. Aici rămâne de văzut care este reacția statului. Ori, în contextul electoral, acest lucru se agravează și mai mult, pentru că urmează valul acesta al narațiunii populiste și naționaliste, care arată, uite, statul este slab, Uniunea Europeană este slabă, nu este capabil în situații de criză să reacționeze eficient. Și atunci toți statele trebuie să-și rea în propriile lor mâini existența, securitatea și protecția civililor. Și atunci... Ce mă îngrijorează foarte mult, Mihai, faptul că, pe de o parte, avem aceste forțe populiste care nu de ieri de azi se manifestă și noi am discutat adesea în cadrul emisiunilor noastre despre populism și forța cu care acesta se manifestă pe scena politică a diferitelor state europene. Asta e o extremă, pentru că populismul de cele mai multe ori tinde să capete aceste figuri destul de extremiste, să apeleze la discursuri, dacă nu și mai mult decât atât extremiste. Și pe de cealaltă parte vedem la capătul celălalt, la extrema cealaltă, atacuri teroriste. Mă îngrijorează pur și simplu pentru că vedem cum se inflamează extremele și atunci, odată cu această inflamare a extremelor, ne întrebăm ce se întâmplă cu moderații, ce se întâmplă cu cei care pot propune soluții viabile, pe termen mediu și lung, care nu mai sunt auziți. Că n-ai cum să auzi în larma aceasta oamenii care propun soluții de bun simț. Și vor intra într-un cont de umbră o bună bucată de timp. E inevitabil, se va întâmpla acest lucru. Acum rămâne de văzut acești oameni cum vor dezvolta o strategie de comunicare în care să ajute populația să înțeleagă că o parte sau alta dintre forțele de care spuneai încearcă de fapt o manipulare a fricii existente și care este o frică reală în fața unui pericol real. Tu ca cetățean ești pur și simplu expus. Asemenea, ești expus ca și cum, dacă ar fi să folosim o metaforă, ca și cum ai fi în mijlocul unei străzi cu două sensuri. Dintr-un sens vine o mașină cu o viteză extraordinară, cu aceeași viteză vine de pe celălalt sens o altă mașină, tu ești la mijloc. Vei fi probabil zdrobit. Incapabil să alegi. Incapabil să alegi rațional. Sau zdrobit dacă nu alegi în forța dintre cele două în momentul în care trec pe lângă tine. Având în vedere acest context, Mihai, și având în vedere faptul că ești un fin observator al scenei politice internaționale, cum ar trebui să înțelegem războiul din Ucraina, războiul care, iată, are loc acum între Hamas și Israel? Încotro duc toate acestea? Multă lume spune că există legături între ele, că există o logică pe care urmează aceste conflicte. Spui că s-ar putea să existe și alte, Doamne ferește, conflicte cu care să se confrunte lumea în care trăim. Rapiditatea cu care s-au întâlnit liderii europeni la Tirana în această perioadă arată o îngrijorare a lor să nu izbucnească și în Balcanii de Vest sau să nu se inflameze și în Balcanii de Vest tensiunea care există deja. Pentru că acolo mozaicul etnic, religios, este iarăși o platformă excelentă de manifestare a unui nou conflict. Am avut în anii 90 și foarte greu și foarte dureros, dramatic s-a stins. În ce privește Ucraina, ultima oară când am avut această discuție aici, spuneam că va urma o perioadă de obosire
populația, opinia publică este deja obosită de acest subiect al conflictului din Ucraina. Dacă privești, nici măcar discursurile lui Zelensky nu mai sunt atât de așteptate. Da, s-au obișnuit lumea, cunoaștem stilul, are aceeași dificultate. Dar dificultatea economică, financiară, de sprijinire a acestui conflict, a cauzei Ucrainei, care este o cauză justă de a se apăra, provoacă, până la urmă, o problemă de argumentare internă a politicilor în partea liderilor. Uite-te la Statele Unite, unde are o problemă acum și finanțăm o restabilire a păcii în Orientul Mijlociu, continuăm să finanțăm sprijinirea efortului Ucrainei de a continua, ori peste asta vine oboseala. Și acest lucru se observă în Eurobarometru. Eu nu pot să nu te întreb, beneficiază de această situație Rusia? Îi este benefică lui Putin? Așa cum în Iran, în Orientul Mijlociu beneficiază Iranul de această nouă temă pe care o oferă, acest conflict, această oboseală îi oferă și lui Putin măcar o gură de oxigen. Nu știm pe durată lungă. Dar ajungem la situație, cum spuneam data trecută, dacă Ucraina nu reușește să-și finalizeze campania sa de reacție, de contraofensivă, acum, în acest an, anul viitor va avea mari probleme să mai continue, să mai aibă succes. Din partea sprijinului public, ne uităm pe Eurobarometre, eu le urmăresc din 2022, din aprilie, și mă uit și ce s-a întâmplat până în ultimul din iulie 2023 și văd o scădere a sprijinului acordat, măcar pentru sancțiunile economice, care este forța cu care Uniunea Europeană a reacționat față de invadarea Ucrainei. Urmează să avem o scenă politică absolut dificilă la Washington, unde Congresul abia, Camera Reprezentanților abia reușește să își aleagă un președinte după ce a schimbat mai mulți candidați. Și tema rămâne. Din partea republicanilor observ că nu mai există din partea democraților nu mai există un sprijin pentru politica lui Joe Biden de sprijinire a Israelului sau a Ucrainei. Aceste lucruri se observă în contextul electoral. Fiecare încearcă să creeze o narațiune electorală credibilă care se ofere se asigură niște voturi. Cu ce costuri? Le observăm pe plan internațional. Da, e un tablou îngrijorător. Este și conexiuni sigur că există. Nu neapărat putem vorbi despre un plan bine pus la punct, dar de oportunități și de beneficiar putem vorbi oricând. Pentru așa că cum se întâmplă în politica națională, așa se întâmplă și în politica. Apropo de vizita lui Marcel Ciolacu, l-am uitat la Tel Aviv, inițiativa este bună. N-a fost la Ramala. O recunoaștem, ne place, nu ne place, dar a fost printre primii lideri europeni. În contextul în care președintele țării, care este cel care conduce într-o formă vizibilă politica externă a României, este mult mai precaut, să spun. Da? Își caută argumente. Oglindă în ceea ce privește ceea ce s-a întâmplat la nivel european. Da. Nu? Exact. Da. Mihai, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, da. Și tu spuneam că ești un fin analist al politicii internaționale, dar în același timp ești un membru al comunității academice și, pe lângă activitățile didactice, întreprinzi și activități de cercetare. Și pentru că e o perioadă relativ dificilă pentru Uniunea Europeană, propui publicului un volum nou, îl vedem alături de telespectatori, se numește Citizens of the European Union, Status, Identity and Beyond, adică în limba română cetățenii ai Uniunii Europene, status, identitate și dincolo de asta. Da. Ce reprezintă acest volum care va putea fi accesat de marele public în perioada următoare? Da. Este un volum colectiv pe care l-am realizat pornind de la
anumite cursuri pe care le țin în cadrul masteratului de leadership și comunicare în organizații internaționale de la Facultatea de Istorie. Și acest volum este creat împreună cu colectiv, colegi ai acestui departament și care predau în cadrul acestui masterat și chiar masteranți. Avem în acest colectiv și trei autori masteranți deja în anul 2 al acestui program. Ce m-a interesat foarte mult în contextul în care ne apropiem de un an electoral este să ajutăm mai ales populația să înțeleagă care este importanța statutului acesta de cetățean al Uniunii Europene. Ce înseamnă, de altfel și volumul l-am împărțit în două părți mari, ce înseamnă cetățenia europeană și cum este aceasta instrumentalizată, pusă în aplicare. În contextul în care vedem de la campanie electorală la alta, în ce privește alegerea pentru Parlamentul European, un interes tot mai scăzut pentru alegerile europarlamentare. Ori de acest interes scăzut beneficiază cei care tocmai sunt împotriva unui curent europenist. Ori contextul este de a conștientiza cetățenii că participarea lor în procesul electoral pentru Parlamentul European înseamnă activarea propriei sale cetățenii. Cetățenia europeană nu este doar o poveste, ea trebuie să fie efectiv pusă în aplicare. Noi ne plângem de anumite aspecte din ceea ce privește acțiunea, activitatea, politicile Bruxellesului și de lipsa de reacție a statelor, a guvernelor naționale, dar și cetățenii au posibilitatea directă de a interacționa, de a dialoga cu autoritățile de la Bruxelles și de a lua la întrebări, a chestiona parlamentele și guvernele naționale de ce nu au o anumită atitudine sau poziție la Bruxelles. Altfel, sigur, într-o tăcere sau într-o formă de a aștepta lucrurile să se întâmple dintr-o inactivitate, inacțiune aparentă a autorităților naționale, avem impresia, să ne lasă această impresie, că Bruxelles dictează absolut tot. Sigur, dictează direcțiile generale, dar și populația, printr-o activare a unui spirit civic, poate să reacționeze. Cu alte cuvinte, prin intermediul acestui volum pe care l-ai coordonat, Mihai, spui că ar trebui să înțelegem fiecare dintre noi, cetățeni ai României sau cetățeni ai altor state europene, volumul fiind în limba engleză, el este accesibil? Deocamdată. Anul viitor intenționez să publicăm și varianta ediția în limba română. Care cred că ar fi chiar binevenită. Absolut dar necesară. Ceea ce spui, sau care este argumentul de bază, că noi nu suntem exteriori Uniunii Europene. Nu. Uniunea Europeană nu e cel undeva... puțin din anii 70, se spune, construcția europeană are în centrul său cetățeanul. Ori cetățeanul doar tă și așteaptă. Sau nu știe că are drepturi. Aici e problema majoră. Nu știe că are drepturi. Sau e reactiv, nu proactiv. Sau e reactiv, nu proactiv. Mai ales în contextul în care tu ai, prin tratate și prin toată legislația europeană, anumite drepturi de a acționa, de a crea grupări regionale, chiar unionale, în care poți să exprimi un punct de vedere. Poți să impui comisiei un anumit text legislativ sau modificarea acestuia. Poți să chestionezi reprezentanții tăi în Parlamentul European. Deci sunt chestiuni care nu sunt cunoscute și în lipsa acestei cunoașteri rămânem cu impresia că de sus se dictează și nu putem decât să ne revoltăm și să distrugem construcția. Da. Dificile vremuri trăim în orice caz, dar mai facem lumină din când în când cu analize asemenea celor pe care ni le livrezi și tu aici, Mihai. Mulțumesc foarte mult pentru această discuție, pentru acest dialog și pentru că acestea sunt vremurile pe care le trăim și nu doar din acest motiv, te vom mai invita la TVR Cluj. Avem nevoie de analize lucide. Mulțumesc foarte mult. Domnule și domnilor, rămâneți alături de noi. În partea a doua discutăm așadar despre politici în România, politici publice. Revenim în câteva minute. Am revenit, domnilor și domnilor. Așa cum vă promisesem, discutăm despre politici publice în România, cu bune și cu rele. Alături de noi se află în studio
domnul Anatolie Coșciuc, director executiv, director adjunct al Centrului pentru Studiul Comparat al Migrației. Toni, bună seara, bine ai revenit la TVR Cluj. Bună seara, bine te-am regăsit. Și prin Zoom ni s-a alăturat domnul Robert Santa, coordonator cercetare Asociația Rethink Romania. Bună seara, bine ați venit la TVR Cluj. Bună seara, bună seara. Am vrut să avem această discuție despre politicile publice din România. O perspectivă, hai să-i spunem, istorică în prima parte a discuției noastre, pur și simplu pentru că adesea ne plângem că strategii sau politici publice există, sunt pe hârtie, aproape niciodată sau foarte rar ele sunt chiar implementate, dar probabil este o perspectivă distorsionată a celor care nu urmărim, așa cum faceți voi, politicile publice în România și soarta acestora. Aș vrea să începem, domnule Santa, prin a vă ruga să faceți o analiză în mare a modului în care acești peste 30 de ani de la Revoluție, modul în care acești ani au influențat politicile publice din România și în ce măsură am înțeles într-adevăr în România relevanța politicilor publice. Cred că în ultimii 30 de ani a avut loc o schimbare de paradigmă. Înainte de Revoluție totul era planificat, evident, de foarte multe ori dintr-o perspectivă dirigistă, direcționată de la centru. După 1990 am avut abordări mai degrabă ad hoc și centrate pe termen scurt. De exemplu, există destul de puține politici care au continuarea între guverne cu partide diferite. De asemenea, există câteva obiective majore, ca să nu fim excesiv de critici, care au reușit totuși să funcționeze. De exemplu, perioada pactului de la Snagov, toate partidele s-au aliniat în spatele nevoii de aderare la NATO și Uniunea Europeană, adoptării acquis-ului comunitar al Uniunii Europene și atunci, practic, a existat o direcție sistematică în anumite politici, mai ales cele care țineau de alinierea României la Uniunea Europeană. De atunci, aș spune că există o tendință de a avea un ciclu foarte scurt de adoptare a unor politici publice și de modificare excesivă a celor care deja există. De exemplu, în 2011 a fost adoptată o nouă lege educației. În următorii 10 ani, aproape 2/3 din articole au fost modificate și practic acum, în 2023, am adoptat încă o lege educației cu o serie de alte reforme care are mai multe obiective setate pe termen lung. Dar pentru a funcționa și pentru a avea un impact, e necesar să existe un consens în spatele ei și, practic, să nu mai fie modificată ad infinitum, pentru că altfel nu avem capacitatea de a avea predictibilitate și nici de a orienta obiectivele de politică publică pe niște fundamente solide. De exemplu, acum, dacă am obiective state pe educație, ar fi de foarte mare ajutor dacă știm că actualul cadru legislativ proaspăt schimbat va rămâne la fel sau în mare parte la fel până, 2030-2035, în funcție de anul pentru care ne setăm în target. Aș vrea să vă întreb însă, care ar trebui să fie de fapt așteptările noastre cu privire la politicile publice? Că probabil nu le vedem a fi foarte eficiente în România pentru că nici așteptările noastre nu sunt realiste. Trebuie ca aceste politici publice, pentru a le numi astfel și pentru a fi efectiv eficiente, să aibă un termen de valabilitate foarte lung, ar trebui să aibă o anumită coerență, care ar fi 2-3 markeri, să le spunem, pe care ar trebui să le urmărim pentru a înțelege dacă politicile publice sunt ceea ce ar trebui să fie ele în România. Noi avem tendința de a dori rezultate imediat și asta nu este neapărat cel mai bun lucru atunci când vorbim de politicile publice. Să vă dau un exemplu. În 2029 știm că va începe pensionarea în masă a generației decretului din 66, unor generații foarte numeroase. Știm că se va pensiona un număr foarte mare de oameni și că va scădea mărimea forței de muncă. Se vor pensiona mai mulți oameni decât vor intra în câmpul muncii. E clar o provocare importantă pentru care trebuie să pregătim politici de, privind sistemul de pensii, privind sistemul fiscal, privind impozitarea. Dacă adoptăm măsuri acum, și ar fi important să le adoptăm din timp, ele nu se vor vedea
la nivelul populației neapărat într-un mod pozitiv, dar sunt necesare pentru a ne asigura că vom avea economie funcțională și în anii 2030. Deci eu personal aș susține că nu există mereu o legătură directă între ceea ce simte populația și ceea ce trebuie adoptat la nivelul politicilor guvernamentale pentru a avea politici publice gândite pe termen lung. De foarte multe ori populația își dorește chestii concrete, să avem încă 1000 de kilometri de autostradă construiți în următorii 5 ani, să crească calitatea furnizării educației în școli, etc. Mai există și o dimensiune cu care trebuie să fim sinceri. Există o oarecare clivaj între ceea ce românii își doresc de la politicile publice și nevoile pe care le avem pentru a le pune în practică. De exemplu, România are un sistem de impozitare relativ blând, deși puternic axat pe impozitarea muncii. Ori în condițiile în care avem, dacă nu mă înșel, cea mai mică alocare ca procent din PIB pentru cheltuieli publice din UE, e foarte dificil să avem servicii publice calitative cu actualele resurse financiare. De exemplu, vorbim foarte mult de faptul că în educație se alocă cel mai mic procent din PIB din UE, dar de fapt procentul din alocările bugetare nu este cel mai mic. Motivul pentru care cel mai mic procent din PIB în alocările pentru educație este din cauza că bugetul general consolidat are o pondere relativ mică în produsul intern brut total. Ori dacă intrăm în zona de politică fiscală, s-ar putea să ne trezim că există un conflict puternic între ce ne dorim și ce este discut, ce ar trebui de exemplu, să fie. Înțeleg așadar, Tony, faptul că de multe ori politicile publice sau așteptările noastre cu privire la politicile publice pot să intre în conflict cu politicul. Politică foarte versus politici. Iată, așadar, te rog. Deci, voiam să mai completez ce spunea Robert cu două chestiuni. Unul e că încă nu avem exercițiul politicilor publice participative, în sensul în care foarte rar consultăm grupul țintă la care se referă. Da? Și asta așa vedem... că spui, încă nu avem acest exercițiu, mă îngrozește faptul că la 30 și ceva de ani de la Revoluție, nu facem asta. Încă nu avem acest din păcate. Încă nu facem asta. Cu cât e mai vulnerabil grupul țintă, tot ce înseamnă vulnerabilitatea socioeconomică de orice variant, de orice formă, cu atât e mai puțin consultat. Și asta naște monștri, aș spune, în termen de politici publice. Asta e unul la mână. Și doi, foarte rar consultăm grupuri țintă care nu votează sau care nu au dreptul de vot sau care prin diverse forme au bariere în fața votului și atunci cumva vocea lor nu e auzită de către spectrul politic. Și asta e la fel de îngrijorător. Asta e la fel de îngrijorător și din nou, creează monștri de diverse forme. Avem partide de extremă dreaptă sau care tind spre extremă dreaptă, care foarte des sunt ancorate în genul ăsta de comunități, tocmai pentru că foarte des nu sunt la masa discuțiilor, la masa negocierilor și așa mai departe. Deci exploatează această absolut carență a sistemului politic sau, în fine, a absolut sistemului, a arhitecturii instituționale, da, construită strâmb. Și asta vine din lunga istorie despre care menționa și Robert, perioada comunistă, când, bineînțeles, nu exista genul ăsta de participare, să zic, democratică în luarea deciziilor. Și cel de-al doilea lucru care la fel ar merita menționat aici e că nu avem o perspectivă cumva unitară. Avem o fragmentare și o schimbare a decidenților politici foarte des, da? Apropo de legea educației, câți miniștri au fost în ultimii 30 de ani. O politizare excesivă, adică fiecare ministru vine cu propriile decizii, cu propriile perspective. Și fragmentarea asta, din nou, duce tot așa la o mai slabă implementare a politicilor publice și a creierilor. Știi ce mă îngrijorează cel mai tare? Faptul că, așa cum spuneam adineauri, aceste lucruri se întâmplă de peste 30 de ani. Încă n-am învățat și atunci cred că oricine își ridică următoarea întrebare. Da, atunci când vom învăța? Dacă n-am reușit în, iată, atât de mulți ani, sigur, nu ne propunem să dăm un răspuns acestei întrebări aici, ar necesita probabil mult mai multe emisiuni, dar o altă întrebare care la fel cred că ar merita o atenție sporită și care cred că poate fi, deci poate găsi un răspuns după analize foarte serioase, este cea care privește domeniile care ar
avea nevoie de politici publice în România, stringent. Voi urmăriți, așa cum spuneam, evoluția politicilor publice. Există anumite domenii asupra cărora vă aplecați cu precădere. Domnule Santa, dacă ar fi să faceți așa, să aruncați o privire de ansamblu asupra acestui tablou al politicilor publice din România, având în vedere și ceea ce realizați cu think tank-ul dumneavoastră, există anumite domenii care au nevoie astăzi, în acest moment, de politici publice coerente, pentru că mâine s-ar putea să fie prea târziu. Puteți să numiți câteva astfel de domenii? S-ar putea ca telespectatorii să nu fie de acord neapărat, pentru că fiecare consideră un anumit domeniu ca fiind relevant. Dar e importantă perspectiva dumneavoastră, pentru că aveți această imagine de ansamblu. La Rethink suntem de părere că tot ce ține de capital uman ar trebui să fie prioritizat. Politici pe zona demografică și pe zona de educație. Și ele sunt legate și am să explic și de ce. Pe zona demografică e clar că avem o îmbătrânire a populației, o reașezare puternică a distribuției populației interne. La recensământ nu s-a observat neapărat acest lucru, dar avem din niște analize interne anumite semne de întrebare vis-a-vis de rezultate. De exemplu, datele proxy arată că jumătate din locuințe se construiesc în sau lângă București, Cluj și Timișoara, ceea ce indică probabil o reașezare demografică. Deci trebuie să avem zona de planning pregătită, să ținem cont de unde oferim servicii publice, fiindcă populația se distribuie diferit. Trebuie să ținem cont de faptul că populația îmbătrânește și trebuie să ținem cont de faptul că România a devenit recent o țară de imigrație. E clar că alte state în Europa au avut anumite probleme de integrare pe termen lung pe care ar fi bine să le evităm și asta necesită un set întreg de politici publice. Simultan, avem o mare problemă în sistemul de educație, care este inechitabil în clipa de față. Testele PISA ne indică că aproape jumate din, din copiii de 15 ani intră mai degrabă într-o zonă care ține din analfabetism funcțional și e clar că aceștia vor avea probleme pe termen lung în integrarea pe, pe piața muncii. Și de asemenea, carențele din sistemul de educație prezintă și anumite probleme de securitate. În condițiile în care ai tehnologii care permit crearea de știri, uneori complet false, tehnologii de, din zona deepfake, democrația va risca foarte mult dacă nu avem o populație care este capabilă să discearnă adevărul de informații false în spațiu online. Iar în acest punct de vedere, tem că fără o prioritizare a reducerii inechităților din sistemul de educație, riscăm să pierdem atât pe plan economic, cât și social, cât și chiar să ne trezim cu riscuri la adresa democrației din România. Aș vrea să ne oprim asupra temei care privește politicile publice din domeniul demografiei. Și știu, Tony, așa sunt convins că știu foarte mulți dintre telespectatorii noștri, că această temă este una de interes pentru tine, pentru cercetările tale. Se vorbește adesea despre declinul demografic, despre o criză demografică. Vedem adesea statistici alarmante, cum că într-o perioadă foarte scurtă de timp, satele sau populația din România pleacă într-o așa măsură încât dacă ar reprezenta localități mai mici sau sate, acestea s-ar goli odată la câteva săptămâni, poate chiar mai devreme decât atât. Aș vrea să te întreb așadar, cât de realist sau, până la realism, cât de gravă este într-adevăr această criză sau acest declin demografic cu care se confruntă România în acest moment? Da, e o întrebare de premiu Nobel, probabil. Mulțumesc că menționez asta. Am întrebat persoana potrivită în acest caz. Este grav și nu. Cu siguranță vedem o... Deci ne dai speranță. Da. Asta nu sună atât de rău. Cu siguranță vedem un fenomen de, de populare în foarte multe părți ale României. Vestea bună este că în ultimii ani a încetinit fenomenul. Vedem chiar mai degrabă o reîntoarcere a unei bune părți din diaspora românilor care trăiesc în afara țărilor, o reîntoarcere în România. Cuplat cu o creștere a numărului de imigranți care vin în România.
Avem și criza din Ucraina, care a adus câteva zeci de mii de persoane, să zic așa, suplimentar în populația României, și asta se vede. Dar nu ar trebui să ne uităm la asta neapărat într-o manieră așa alarmistă. Da? E un fenomen prin care trec foarte multe state din toată Europa, atât în vestul, să zic așa, industrializat, cât și în estul Europei. E un fenomen prin care au trecut foarte multe țări în foarte multe contexte. Nu e neapărat ceva ce trebuie să îl vedem ca un fenomen care trebuie să fie reversibil. Da? Ne putem gândi la el și în alți termeni. Putem face un anumit management al fenomenului respectiv în diverse forme. Strict legat de partea de migrație, ce vreau să spun aici e că ceea ce vedem foarte des prin fenomen de populare, de număr foarte mare de oameni care pleacă în afara țării, nu e un fenomen definitiv. Da? Foarte, foarte des vedem de la repopulări o dată pe an, o lună, Maramureș, unde se întâmplă și viața socială se recrează și se reorganizează, până la fenomene mai mari, când oamenii încep să revină în anumite zone și să înceapă să retrăiască, în ghilimele, da, viața acolo. Dar acesta este un fenomen cu care nu se confruntă doar România. Sunt probleme pe care la Rethink, prin modul în care realizați diferite analize, ați evidențiat faptul că mai sunt și alte țări din Europa care au probleme similare, domnule Santa. Ce ne puteți spune în acest sens? Că probabil putem adopta niște modele de bune practici. Putem să învățăm din ceea ce au făcut alții mai bine sau putem învăța din greșelile altora, de ce nu? Din nefericire, o să fiu într-un mic dezacord cu Tony pe partea de severitatea crizei demografice. Aș spune că cel puțin pe plan european există câteva țări care sunt într-o situație extrem de problematică, aș spune mult mai dificilă decât a României. De exemplu, Letonia sau Bulgaria sunt în poziția în care au un număr de nașteri cu 70% mai mic decât în anii 80. Deci, wow. Nivelul la care a scăzut numărul de nașteri și presiunea demografică la care vor fi supuse de o piramidă demografică care arată mai degrabă ca o carne de aia de șaorma decât ca o piramidă reală, vor fi destul de severi în anii următori. Pierdut legătura cu domnul Santa. N-are legătură cu faptul că te-a contrazis pe tine, ca să lămurim telespectatorii în acest sens. Sperăm că nu. Dar până reușim să refacem legătura cu domnul Santa, aș vrea să te întreb, Tony, apropo de această criză demografică, acest declin demografic, de migrație, care este în cea mai mare măsură unul din factorii care contribuie la criza demografică. S-a încercat, și apropo și de politici publice, s-a încercat adesea conturarea unor politici publice care privesc întoarcerea acasă a oamenilor plecați în străinătate și nu a populației generale neapărat, cât a celor care sunt specializați sau super specializați sau supra-specializați într-un anumit domeniu. E ceea ce specialiștii asemenea ție numiți întoarcerea creierelor sau brain gain, ca opoziție la brain drain, la scurgerea creierelor, plecarea acestor oameni cu facultate, unii dintre ei care își fac facultatea la Cluj sau în marile centre universitare din țară. Hotărăsc să-și ia lumea în cap, să plece în străinătate. Spuneai, tonul tău fiind ceva mai optimist, că există posibilitatea ca aceștia să se întoarcă. Cum vezi situația în acest moment? Și între timp am refăcut legătura cu domnul Santa, iată. Domnule Santa, discutăm despre întoarcerea creierelor așadar. Nu mai avem foarte mult timp la dispoziție și aș vrea să drămuim minutele care ne-au rămas. Întoarcerea creierelor așadar, apropo de scenarii mai optimiste sau mai puțin optimiste, sunt curios care sunt perspectivele voastre. Avem în primul rând o problemă de definiție aici. Ce înțelegem prin migrant, ce înțelegem prin diaspora și apoi, în ultimă fază, ce înțelegem prin migrație de întoarcere. Da? Să nu uităm că migrația din România, deci dintre cei 4-5 milioane de români care locuiesc în afara țării, noi aproximăm că aproape o treime dintre ei sunt migranți sezonieri.
Asta înseamnă că locuiesc 3, 4, 5, 6 luni în afara țării, se reîntorc în România, în diverse sectoare, agricultură, Horeca și așa mai departe. Da? Întrebarea este, numim genul ăsta de fenomen migrație de întoarcere sau nu? Okay? Și aici e o întreagă dezbatere, o întreagă dilemă. Apoi avem foarte mulți oameni care sunt studenți, merg să-și facă diverse forme de experiență profesională sau educațională în afara României, un an, doi, Erasmus, așa mai departe, da. Îi numim pe aceștia migranți și întoarcerea lor întoarcere sau nu? E o altă discuție cu multe polemici. Și apoi avem cei la care ne gândim de obicei și probabil pe care i-ai menționat și tu, medici, ingineri, oameni care au diverse experiențe în domeniul IT și așa mai departe, care pleacă din România și foarte des mențin ideea de a se întoarce în România activă, investesc acasă, își fac clădiri, construcții și așa mai departe. Și discuția foarte des se referă strict la aceștia, la oamenii despre care îi numim creiere, în sensul că posedă un capital uman foarte mare. Ce vreau să zic este că avem un fenomen foarte complex și încercăm să ne uităm la ei cu niște ochelari destul de înguști. Până recent, ideea de întoarcere se referea strict la oamenii respectivi, la cei care posedă un capital uman foarte mare. Inclusiv politicile publice foarte des se refereau la aceștia și excludeau toate celelalte categorii. Ori eu cred că asta este o greșeală. Ce e important aici e să înțelegem că sunt patru lucruri mari de care trebuie să ținem cont. Unu, să avem o diasporizare a migranților din afara țării. Asta înseamnă să existe conexiuni constante care trec dincolo de să știu unde este ambasada sau consulatul, să se întâmple evenimente și așa mai departe. Apoi să încercăm să-i atragem prin diverse scheme. Există foarte multe țări care au reușit să facă asta, de la reduceri de taxe, sprijin cu chiria și așa mai departe. Un caz foarte interesant e Portugalia, Republica Cehă și așa mai departe. Avem o a treia componentă care se numește facilitare. Odată întorși oamenii în România, ce fac practic, cum îi ajută statul. Aici avem câteva țări foarte interesante care au reușit să facă lucrul ăsta. De exemplu, țările baltice au făcut un fel de one-stop shop, un fel de ghișeu virtual sau nu, unde odată ce te întorci din afara țării, mergi și îți rezolvi absolut toate problemele pe care le ai de ordin birocratic. Reședință, pensii și așa mai departe, indiferent de țara. Și asta e o idee foarte bună care poate ar merita explorată. Și apoi un pas final, cel mai dificil, reintegrarea. Să nu uităm că deși sunt cetățeni români, unii dintre ei, nu toți, da? Că poți să fii născut dintr-o familie de români, să zicem în Spania și ești cetățean spaniol sau așa, partea de reintegrare e foarte complicată, de la a ști bine limba, cum interacționezi cultural cu instituții publice, cu alți membri ai societății și așa mai departe. Deci există soluții. Există soluții. Ne spuneți că există, da, soluții. Există și modele de bune practici, există, ceea ce e foarte important. Nu mai avem decât un minut la dispoziție și apropo de capitalul uman, domnule Santa, pregătiți un proiect foarte interesant și important, aș îndrăzni să spun, pentru România și pentru perspectiva pe termen mediu și lung a României. Este vorba despre summitul Rethink, capitalul uman în vremea inteligenței artificiale. Vedem împreună cu telespectatorii și imaginea acestui proiect. Într-un minut, vă rog, domnule Santa, ce se întâmplă, care sunt planurile dumneavoastră, planurile Rethink în ceea ce privește strict acest eveniment? Vom aduna peste 200 de oameni în Poiana Brașov săptămâna viitoare. Din nefericire e sold out evenimentul, nu mai avem bilete în momentul de față, dar vom avea peste 200 de persoane, inclusiv cercetători, oameni din business, parlamentari, oameni de administrație, oameni din societatea civilă. Și vom dezbate o parte din aceste probleme în dorința de a identifica soluții care sunt dezvoltate într-un mod participativ, ca să continui ce spunea Toni mai devreme. Și sperăm din tot sufletul că vom avea o activitate bogată de advocacy pe o parte din soluțiile propuse de-a lungul anului următor. Excelent. E o perspectivă, vă recunoșteam în pregătirea emisiunii, e o perspectivă foarte europeană asupra modului în care România ar trebui să se dezvolte. Și nu putem decât să vă urăm succes și sperăm că veți mai avea astfel de inițiative. Să știți că aici, la TVR Cluj, oricând poarta televiziunii este deschisă pentru a dezbate teme de acest fel și pentru a prezenta evenimente care au de-a face cu europenizarea României, cu transformarea în bine a țării noastre. Domnule Santa, Toni,
Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența voastră și sper să acceptați și invitații viitoare așadar. Domnilor și domnilor, vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare. Numai bine, la revedere!